Domnule Dragnea, spuneți-ne părerea noastră despre cum a fost modernizată sala polivalentă și am vrea să ne mai spuneți dacă luați în calcul în viitorul apropiat și modernizarea stadionului și mai avem niște proiecte în domeniul sportului. Sala arată senzațional. Cred că e o bucurie pentru oricine de aici din județ, nu numai din Alexandria. Ani de zile, de când eram mici, am jucat într-o sală mult mai mică și destul de tristă, dacă vă aduceți aminte, în care iarna înghesam de frig, nu era lumină, erau mult mai puține locuri. Cu toate astea, mișcarea sportivă în județ a dat nume importante, care au câștigat competiții și echipe și în sporturile solitare. Arată foarte bine, este foarte funcțională, este foarte modernă, 1500 de locuri, este o mare bucurie pentru copii, pentru profesori, pentru elevi și pentru autoritățile locale, pentru că asta este o sală în care se pot organiza și competiții internaționale. MCU n-a spus asta, dar ea este prevăzută să poată organiza și competiții internaționale. Suprafața de joc este foarte bună. Sunt decât 3 săli în România, din câte știu. Este un parchet adus din Canada, tratat special, este foarte, foarte bună suprafața de joc. Se poate practica aproape orice sport aici. Am văzut foarte multă bucurie la cei care au participat. Sunt competiții la care Alexandria are campioni, la basket, la majorete, la basket și la senior și la junior, la handball sunt în divizia A, la oină sunt în competiție. Odată cu inaugurarea acestei săli, sportul va primi un impuls serios. M-ați întrebat dacă am un calcul și eu nu mai pot să iau un calcul, pentru că eu sunt la Parlament, nu fac parte din guvern. Când a fost să iau un calcul, l-am luat în calcul și am luat bine. Dacă doamna viceprim-ministru, CNI-ul, au timp înainte să plece să meargă cu doamna Ristea, să meargă, care este maestra sportului la tir, campion național european, să vadă în ce hal arată poligonul de aici din Alexandria și care nici nu costă foarte mult, ar putea să mai ia în calcul foarte multe lucruri. În ceea ce privește stadionul, eu, dacă aș fi, aș lua în calcul, pentru că echipa din Alexandria este... Aici a fost tradiție la fotbal, în divizia B, acum este pe locul 3, dacă nu am greșit, domn primar, în divizia C, au șanse foarte mari. Și vreau să vă spun că orice obiectiv serios, orice obiectiv sportiv serios, obiectiv de investiții, nu face decât să dezvolte mișcarea sportivă în zonă, ceea ce este foarte important din toate punctele de vedere. Și ca să răspund la o întrebare pe care urmează să o puneți, legată de stâlpul care n-a ieșit din suport. Am înțeles că atunci când au pus fileul astăzi de dimineață, au tensionat foarte mult firul de metal care ține fileul și acolo s-a înțepenit puțin. Bineînțeles că după ce se termină evenimentul, o să-l scoate, că nu e nicio problemă. Și în coaliția de guvernare, cum reușiți mai departe să duceți guvernarea cu UDMR alături sau fără UDMR? Nu avem tensiuni în coaliția de guvernare. Noi nu avem niciun stâlp din ăsta care să fie înțepenit. Nu. Chiar avem o relație foarte bună cu ALDE. Nu cred că sunt 2 zile pe săptămână în care să nu mă văd sau să nu vorbesc cu domnul Tăricianu. Și cu UDMR-ul la fel. Avem o colaborare parlamentară foarte bună. Și au susținut până acum, cred că toate proiectele legislative ale majorității și sper să avem o colaborare și mai bună și mai strânsă. Sper să extindem colaborarea și în administrația locală și, de ce nu, dacă se deschide subiectul de participarea UDMR-ului la guvernare, eu sunt foarte pozitiv. Acest subiect, nu dumneavoastră, în primul rând, ca partid majoritar, să faceți invitația către UDMR să participe la guvernare? Nu se face invitație. Subiectul a fost deschis. Ați vorbit cu domnul Chelemen Hunor pe această temă până în acest moment? Nu, dar subiectul a fost deschis. A fost destul de clar, au fost destul de clare afirmațiile mele pe care le susține și domnul Tărician. Nu trebuie neapărat să se întâmple mâine sau poimâine, dar eu cred că o majoritate guvernamentală mult mai solidă este
cred că este mult mai eficientă, dar oricum avem o colaborare parlamentară. Foarte bun. Așteptați un răspuns de la UDMR până la finalizarea sesiunii parlamentare sau din toamnă? Nu, cred că o să ne întâlnim în perioada următoare să discutăm așezat și pe îndelete așa cum se discută cu UDMR. Știți că este oameni mai așezați, ați văzut și dansul de ieri, acolo se dansează mai lent decât la noi aici în sud. Nu, acum vorbim serios, UDMR-ul tot timpul a avut o prezență bună la guvernare, a avut oameni buni, oameni profesioniști, oameni care au știut pentru ce sunt trimiși acolo și dacă ei sunt interesați de lucrul ăsta, repet, eu sunt pozitiv să putem începe niște discuții serioase. Partidul General a cerut astăzi Parlamentului, Camerei Deputaților, să ia o decizie în privința domnului Bejnariu. Când o veți lua, este un caz care se amână de peste 6 luni de zile. Astăzi a cerut, eu am văzut hârtia săptămâna trecută, cred că s-a și dat răspunsul, este la Comisia Juridică, în birou permanent, mi-am spus colegilor mei să ceară Comisiei Juridice un termen destul de scurt. Eu, teoretic, în săptămâna viitoare trebuie să vină raportul de la Comisia Juridică, în așa fel încât să intre în plen. Eu nu vreau să mai amânăm, adică să trecem și săptămâna viitoare fără plen. Deci răspunsul la întrebarea dumneavoastră, săptămâna viitoare raportul trebuie să fie în plen. În privința indemnizațiilor pentru mame, susțineți până la urmă plafonarea acestor indemnizații sau nu? Nu, susțin ceea ce cred că este firesc, să ni se prezinte o motivație și pentru a se introduce, dacă este cazul plafonare, și pentru a nu se introduce. Nu pot să susțin ceva fără niciun fel de fundament. Adică vreau să văd care sunt motivele care stau la baza unei astfel de propuneri, dacă există, și atunci, sigur, dacă sunt motive serioase și pot fi explicate, susținem. Așa să susțin în alb, nu pot. Doamna Vasilescu a avut un dialog, practic, de la distanță pe Facebook, un contribuabil, cu cel care ia cea mai mare indemnizație. Acesta a explicat de ce este nevoie să ia această indemnizație, doamna Luza Vasilescu a explicat de ce nu este necesară. Cum este acest dialog între un oficial guvernamental pe Facebook cu un contribuabil? Este foarte bine să comunice, dar nu mă puneți pe mine să fiu arbitru între un ministru și altcineva. Sunt cel care are decizia până la urmă. Cum? Sunt cel care are decizia. Legată de ce? Decizia politică privind plafonarea sau nu a indemnizațiilor pentru mame. Da, dar asta nu înseamnă că nu au voie să vorbească. Câteodată mă certați că sunt prea autoritar. Când oamenii, colegii mei mai vorbesc, îi spuneți că de ce vorbesc. Nu stai să vorbesc, că e bine să comunice. Mai află și ce părere au oamenii. Îi lăsați cumva pe ei să comunice direct, că la un moment dat ați transmis public că foarte mulți miniștri comunică foarte prost. Îi lăsați acum să se descurce, să vadă cum este? Păi nu, dar puneți problema complet greșit. Ne opri nimeni să comunice. Nu e oprit nimeni să comunice. Fiecare comunică în funcție de talentul pe care îl are. Știți cum e? Fiecare e recomandat de voce sau de talent. Ai talent la comunicare, comunici foarte bine. N-ai talent la comunicare, comunici foarte prost. Și ți-o iei. Așa, vorbind academic. Ți-o iei acesta academic. Va duce pentru unii la remaniere? Nu știm. Acum nu orice greșeală, dacă ar fi să se schimbe miniștrii, la orice greșeală, indiferent cât ar fi de mic, ar fi instabilitate guvernamentală permanent. Nu, până la urmă este vorba de efectele unei pe care le produce o comunicare rea. Cel mai rău lucru care poate apare să se creeze ideea că o parte dintre miniștri nu cunosc programul de guvernare și nu sunt stăpân pe ei. Cu toate că lucrează, unii nu comunică aproape deloc, unii comunică bine, alții comunică, se grăbesc atunci când vin cu o idee. Dar dacă sunt de bună credință, cu mine n-au o problemă. Până la urmă, să spun, premierul face sau nu face remanieri. Noi de la partid putem să aplaudăm sau nu, să fim de acord sau nu. Comisia de monitorizare nu mai funcționează la partid. Ea era cea anunțată că va... Da, de săptămâna asta și reintrăm pâine. A fost o mică perioadă cu Paștele, cu 1 mai. Au mai fost unii dintre noi plecați. De mâine reintrăm pâine și intră serios. Săptămâna viitoare, spre exemplu, o evaluare a miniștrilor? Da. Va fi o discuție între mine și domnul Tăricianu și sperăm să vină și domnul prim-ministru Grindeanu ca să avem o discuție între ei mai așezată. Ca să vedem, e bine, nu e bine, poate e bine, poate e prea bine și să ne punem frână. În privința ASF-ului, domnul Mișu Negruțeu a fost revocat din funcție. Pe cine veți propune pentru această poziție? Pe cineva de la PSD sau pe cineva de la ALDE?
Pentru funcția de vicepreședinte, cred că s-a propus asta, urmează să propun azi. La președinte, aici da, la președinte am în vedere un coleg, noi am spus, dar chiar poate să afle de la dumneavoastră, cred că o persoană foarte bună și eficientă acolo ar putea să fie Leo Badea, care este președintele Comisiei de Buget Finanțe din Camera Deputaților. Să nu mă înjure sau măcar să nu mă înjure public când află de la mine asta, sper să fie de acord. Va fi viitorul președinte ASF. Eu îl voi propune, îi voi propune asta, sper să accepte, pentru că știți că mandatul rămas este până la finalul anului, toamna anului viitor. El trebuie să renunțe la poziția de parlamentar pentru asta, dar din ceea ce cunosc, din ceea ce am văzut, în desele discuții pe care le-am avut cu el, în special pe piața asigurărilor și pe rezolvarea problemei RCA-ului și din discuțiile pe care le-a avut el cu transportatorii și nu numai, mie mi-a întărit de fapt convingerea că este un om foarte bine pregătit și ar fi foarte bun în acea poziție. Repet, sper să accepte lucrul ăsta. Cu ministrul Justiției ați discutat, a spus că săptămâna viitoare, luni sau marți? N-am avut când astăzi. Ieri am fost la Bistrița. Nu. De mâine încolo putem discuta. M-a informat că săptămâna viitoare va veni cu acest nou proiect al codurilor în Parlament și cu modificările la legea răspunderii magistraților și alte proiecte. Nu, n-am vorbit. Deci dacă n-am vorbit, n-avea cum să mă informez. Decizia noastră rămâne definitivă, nu se întâmplă nimic la proiectul legii grațierii până nu vine domnul ministru al Justiției cu modificările în Parlament? N-am spus asta. Am spus că noi avem o problemă cu restul de legi pe justiție. Acolo avem cea mai mare problemă. O concentrare atât de mare de atâtea luni de zile pe legea grațierii, mie mi se pare contraproductivă și nu discutăm de celelalte legi care poate, unele sunt poate mai importante decât această lege și niciuna singură nu rezolvă problemele. Mâine o să am o discuție, între alte teme de discuție, va fi și asta cu domnul Tăricianu. Am vorbit la telefon astăzi și mâine vom avea și asta ca temă de discuție. O să ne vedem noi doi, că sunt mai multe teme pe care le-am stabilit în weekendul ăsta și mâine ne vedem și discutăm. Sunteți purtător de cuvânt al tuturor televiziunilor. Discutăm multe teme mâine. Toate temele care sunt de actualitate acum. Da, și să stabilim pentru săptămâna viitoare când să facem și în ce cadru să facem întâlnirea despre evaluarea activității guvernului. Nu va veni săptămâna aceasta la o ședință sau va veni doar la cea de săptămâna viitoare în care se face evaluarea miniștrilor? La cea de săptămâna viitoare. Cred că la cea de săptămâna viitoare. Din partea mea? Aceeași. Aceeași ca la început, de când îl știu, când era președinte de Consiliul Județean, deci înainte să fie premier și acum ca premier și după ce nu o să mai fie premier, din partea mea va fi la fel. N-am ce să zic. De la Telerman, vă întrebare? Da. Sau da, o altă da. Întrebare? Să revenim la prima la... și să-i dați voie, doamne ministru, să ne zice cum este mai în măsură, să ne spună, pentru că e vorba de un proiect care a fost aprobat, dacă nu mă înșel, în 2015, odată cu sala polivalentă și pe undeva s-a blocat. A fost aprobat când eram eu în funcție și după ce am plecat de acolo, au apărut probleme. Și sunt și eu curios să vedem, se continuă sau nu. Tot suntem acuzați că cei mai mulți bani vin la Telorman. Așa spuneți-ne. Este, da. Deci aici nu e, copiii n-au drept aici. Nu. Spuneți-ne dacă se ia în calcul. Deci proiectul privind reabilitarea și modernizarea stadionului municipal Alexandria este în circuitul de avizare la nivelul ministerului, în comitetul tehnic de avizare. Urmează să fie aprobați indicatorii tehnico-economici și așa cum am avut și la sală, în cel mai scurt timp să înceapă procedurile de achiziție publică. Vorbind tot de investiții în domeniul sportului, așa cum spunea și domnul Dragnea, avem un poligon de tir. Asta am înțeles acum și de la doamna cetățean de onoare, de lângă mine, sportiv emerit. Mergem să vedem și poligonul de tir și analizăm și... Să faceți și un selfie acolo, doamna viceprimar, da. Ca să vă rămână. Vă rămână, da. Mulțumim. Bine, vă mulțumim mult. În privința SIPA, ți-a aflat ultimele informații? Nu? Nu, chiar nu. Am venit din solar, știți bine. Ce se întâmplă până la urmă, tipa de față? Păi nu știu, sunt ceva informații? Au fost anumite dezvăluiri. Nu jucăm așa. Dacă îmi spuneți despre ce vorba, comentez, dar așa n-am ce să improvizez. Dar mă interesează subiectul. E interesant. Apropo de a avea talent la ceva, fiul dumneavoastră are talent la afaceri, pentru că altfel nu se explică un mare succes
firmele sale și în principiu? Firmele sale are succes. Depinde la ce succes vă referiți. E un profit destul de mare într-un județ în care... Care e profitul, știți? 20 de milioane de euro. Cât? 20 de milioane de euro. Cred că v-ați încurcat în cifre. Nu există așa ceva. Am vorbit și eu cu el după ce am văzut prostiile astea scrise. Nu există așa ceva. Se chinuie ca mulți oameni de afaceri să se păstreze linia de plutire. Sper să reușească. Are talent la muncă. La muncă, da, are talent. N-are talent la scris prostii, la spus minciuni și la manipulări. Dar la muncă are talent. M-am moștenit pe mine. Este asociat în 5 firme. Da. Poți să fii asociat în 100. Dacă ai un leu profit sau pierdere, e nimic. Despre alegerile la PSD Telemann, urmează... Ce să spun despre alegeri? Să-mi spuneți ceva. Când? Cine? Eu nu conduc eu organizație. Domnul președinte, când faceți alegeri? După ținând cont că pe data de 11 iunie vor avea loc alegeri parțiale la nivel național, am zis că în această perioadă, ca de altfel și urma discuțiilor pe care le-am avut cu ceilalți colegi președinți din țară, discuții care au fost agreate și de către conducerea partidului și de către dumneavoastră, am zis că în această perioadă e bine să ne concentrăm pe aceste alegeri parțiale, după care, după data de 11 iunie, să stabilim o dată pentru organizarea alegerilor la nivelul organizației PSD de Lorma. Toate organizațiile care aveau și care au conduceri interimare și care stabiliseră date pentru alegeri au fost amânate după alegerile parțiale. La vară o să fie alegeri, și cred. Să vin și eu. Bine, la revedere, o zi bună. Unor documente din Arhiva SIPA, nu știți nimic despre ea, n-ați aflat subiectul. Chiar nu, Cristi. Chiar nu. E adevărată informația sau e pe surse?